planul pentru tura asta e că nu avem niciun plan. Da. Avem în cap două chestii. 1. Să stăm cât de mult putem până spre final de septembrie. Și 2. Nord-Cap. Nu știu dacă am stat 15 secunde de când s-a pus bariera până a trecut trenul. Slovacia. Ieșim din Slovacia, intrăm în Polonia. Da. Și chiar acum ne consultam aici cu ChatGPT că a devenit prietenul cel mai bun al lui Asmina. Da, sigur. Putem intra și campa, acolo scrie niște reguli, să nu faci foc, să nu intri în pădure, da, aici e spațiu făcut ca să stai. Hai să vedem ce l-o găsim. Facem pâine prăjită la Primus. Excelent. Deci untul ăla cu sare de mare face tot și un pic de usturoi, foaie. Salutare, salutare! Hello, hello! Aici dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer, Robert. Și Asmina. Și unde mergem? În tura vieții. Dar până să ajungem în tura vieții, o mică introducere. Suntem foarte aproape de Oradea. Din Inand ne-a găsit Google Maps o scurtătură. Au zis, hai că e câteva minute mai scurt. Și noi ne-am băgat. Și venim deja de 3 km și mai avem încă 3 pe drum din ăsta îngust cu o bandă. Și chiar acum au dispărut limitările de 30 la oră. Din 80 în 80 de metri am avut speed bumper. Nesemnalizat, nimic fizic pe asfalt. Doar așa o tablă. În fine, e fain. Am început bine. Avem 115 km de când am plecat de acasă din Arad. Și o să vrem să mergem undeva la granița dintre Slovacia și Polonia. Da, pe ziua de astăzi. Da. Dar, având în vedere că e primul episod, planul pentru tura asta e că nu avem niciun plan. Da. Avem în cap două chestii. 1. Să stăm cât de mult putem până spre final de septembrie. Și 2. Nord-Cap. Vrem să urcăm pe Finlanda și să coborâm în zigzag pe Norvegia, Suedia. Exact. Cam ăsta e planul. Între 8 și 12.000 de kilometri aproximativ preconizăm noi că o să fim plecați. După cum bineînțeles vedeți că suntem cu Dubița. Din păcate nu suntem și cu Transalpul după noi. Da. Am decis să lăsăm acasă. Cu durere în suflet. Chiar ne-ar fi plăcut să vină cu noi. Dar am pus în balanță dacă merită să-l car atâta de mult timp după mine și să-l folosesc foarte puțin. Noi numai ce am ajuns acasă de 7-8 zile din testele făcute prin țară, am fost plecați 13 zile, 1500 de kilometri cu Dubița, 600 cu motorul și în 13 zile de 3 ori am dat jos motorul de pe remorcă și am făcut câte o plimbare și asta așa că am vrut noi să facem anumite trasee. Deci pe zona aia de Scandinavia, luând în considerare că noi anul trecut am făcut cu motorul mare parte din Norvegia, 3 săptămâni am băgat strict pe Norvegia, vreo, nu mai știu, cred că vreo 4.000 de kilometri sau ceva de genul am băgat strict prin Norvegia. Noi considerăm că am bifat în mare parte cu motorul ce a fost de făcut drumuri faine și acum vrem să ne bucurăm de experiența asta strict cu Dubița. Exact. Să ne relaxăm și o să facem și ture cu motorul. Și să vă dau eu un mic pont. Sărăcia, frate, adică dacă car după mine și remorca, îți și mai lung. Nu cred. Filmează, că trebuie să vadă oamenii ce nu credem. Deci, asta este Google Maps. Nu există tură, nu există zi să nu-ți găsească el ceva. Și imaginați-vă că el ne-a recomandat, deci nu eu am căutat ceva, traseu anume, bagă-mă pe aici, nu. Pur și simplu, el a zis că spre Vama Borș vă dau un pic de off-roadeală. Da. Mai 1,2 km mă arată până ajungem într-un punct pe DN1. Superb! Mai eu zic că am început bine. Da. E exact așa cum ne place nouă. Totul ad hoc, luați prin surprindere. Hai că e fain. Dragilor, dacă am început marea aventură a vieții, știți ce aveți de făcut dacă vreți să ne susțineți? Buy me a coffee. Cumpărați-mi o cafea. Încep. Începe. Hai să vă zic, imediat ajungem și la vamă și să vedem cum o fi situația, că eu am uitat complet că noi suntem în Schengen acum și în teorie
Nu ar trebui să mai aibă lumea treabă cu noi. Uite uite câte tiruri. Uitați aici. Superb! Ca în deșert suntem. Și vrem să vedem dacă ne oprește cineva la vamă, ne pune să deschidem, să uite înăuntru. Hai că prăfuim Dubița din prima zi. Umplem filtrul de aer cu praf. Hai că a reapărut asfaltul. Yeah! Succes! Hai că nu fă mult. Aproape 1 kilometru. Ne vedem la vamă. Cum am ieșit de pe drumul prăfuit, am intrat pe asfalt, cred că 300 de metri. Și am intrat în vamă. Hai să vedem, pe aici am pe unde să mă duc, drept, nu? Uite drept. Ții banda. Până acum tot în regulă. Hai că, fraților, ați vrut Schengen, aveți Schengen. Hai că încă girofare nu avem după noi. Da. Hai că acum e de fapt ieșirea, adică intrarea oficială în Ungaria. Poate în Ungaria mai trag așa cu Da, cu ochiul. ochiul. Da. Continuă drept înainte pe traseul 42. Noi merem în... Ce e aici? Noi toți facem stânga, dar nu știu de ce. Noi facem stânga aici. Crezi că nu mă duc cu tirurile. Continuă pe traseul Artand. 42 încă 5 km. Uite că aici ne și arată că avem verde. Cu Dubița odată am trecut de când suntem în Schengen. Chiar în iarnă, când ne-am dus în Austria prima tură cu Dubița. Inaugurarea ei atunci. Când am dormit prima noapte în ea la Nagykanizsa. Până atunci nici acasă, măcar la bloc, nu am testat să vedem cum dormim, ce facem. Și direct la 400 de km de Arad ne-am dus. No, welcome to Hungary. Da, ne-au fost 2 ori. Pauză pe aproape 300 de km parcurși, vreo 280 ceva. Ne-am oprit la un Shell să bem o cafea pentru că e bună. Deja suntem aproape de capătul Ungariei, undeva nu mai avem mult și trecem în Slovacia. Da. Și mai avem pas, cred că în jur de vreo 200 de kilometri buni sau ceva de genul. Da. Până undeva imediat în Polonia. S-a uitat Iasmina Da. pe Park4Night. O parcare din asta interesantă, făcută de ceva pădurar sau așa ceva pare acolo, cu foișoare, cu, bineînțeles, free, fără a plăti. Mergem și vedem. Nu, foarte, foarte mult nu vrem să facem astăzi, că am plecat târziu din Arad, undeva la ora 12. Eu încă seară la 11 ceva editam să-mi termin din proiectele video să le predau. Făceam bagajele încă. E greu să te organizezi să poți să pleci vreo 2 luni de acasă. Nu e simplă treaba, dar e fain. Și cam cald afară, 32 de grade. Dar ne-am uitat și la Moș Crăciun pe acolo și zilele trecute erau și la el 30-32 de grade. Trecut de mijloc de Finlanda în sus. Parcă îl văd în niște boxe roșii, fac un Da, e fain, e fain. Avansăm și vă mai ținem la curent. N-am filmat nimic până aici și probabil nu o să filmăm nici încolo. Că nu e nimic interesant. Când ajungem la locație, vă prezentăm unde stăm, Da. vedem ce mâncăm astăzi și... Nu uitați de cafea mea. Eu am dat ca punct, așa ca fapt divers, Gdanskul din nordul Norvegiei, până acolo, din Arad, 1150 de kilometri. Te corectez, dragul meu. Din nordul Poloniei. Ai zis nordul Norvegiei. Eu deja sunt cu capul la nordul Norvegiei. Băi, eu sunt hotărât. Da, nordul Da. Poloniei. Tot Da. am vrut să mergem deja de câțiva ani. Am zis că cu Smart-ul și n-am mai apucat. Da, în Gdansk. Da. Și de acolo pe insulița aia faină, că oricum ne-ați trimis mulți, că bă, du-te încolo și du-te nu știu unde și Acum mergem, mergem. că e insulița aia hell. Așa că mergem, dacă te ne-ați trimis, ne ducem. Hai să ne luăm avânt. Aș fi zis ceva, acum ar și vă și luăm cu Cine vrea, cine vrea. poate să vină.
Avem un loc care în ne-au spate. trimis. Da, Da, avem un loc. exact. Și de acolo ne-am uitat că ar mai fi iară vreo 1100 până am luat ferii spre Da, din Helsinki. Tallinn. Din Tallinn la Helsinki. O să împărțim pe 4-5 zile probabil. Acum nici nu vrem să o lălăim, dar nici nu vrem să ne grăbim Da. foarte tare. Cel mai mult o să stăm în zonele astea, în Norvegia, Acolo aș vrea, când în coborâm, Finlanda, Suedia. când coborâm din nord, ca pe acolo vrem să puricăm mult, să facem zigzaguri în jos. Bun, Da. hai la drum, că e Hai, cald da. afară, hai la climă. Haide. Da, 310 km pe astăzi Virează la stânga. și trecem granița. În Slovacia. Da, uite peste canalul ăsta aici, din Ungaria. Ai de viața mea, pa Ungaria, pa! Bă, groaznice drumurile în Ungaria, poate să zică cine ce vrea. Data viitoare când mai venim pe autoband. Virează la stânga. Chiar dacă nu-mi place, cred că tot mai mult îmi place decât aici. Da, e groaznic. Și? Deja în Slovacia? Da, hai să vedem cum scrie pe pereți. Da, și drumul cum e. Sperăm să fie mai bun. Continuă încă 11 km. Și mai avem până în Polonia, la locul unde vrem să stăm 140 de kilometri, 2 ore. Haideți. Nu știu dacă am stat 15 secunde de când s-a pus bariera până a trecut trenul. Slovacia. Pauză la un Lidl. La ieșire din Slovacia mai avem foarte puțin. Intrăm în Polonia, cred că vreo 30 de kilometri și ajungem la locul de campare. Mi s-a făcut poftă de înghețată. Am tot văzut pe drum gherete din alea de înghețată cu buline, dar pe când ne-am trezit că hai să ne oprim, n-am mai găsit. Și am oprit la Lidl. Mai avem doar vreo 7-8 km, ieșim din Slovacia, intrăm în Polonia și chiar acum ne consultam aici cu ChatGPT că o devenit prietenul cel mai bun al lui Asmina Da, sigur. și orice nevoie avem, imediat îl întrebăm și Exact. știe să ne zică. Și partea faină a fost că a făcut un print screen unde suntem noi pe hartă acum, că la un moment dat ne-au băgat, cred că 1 kilometru sau 2, zicea că suntem pe R4. Și în Slovacia, R4 e drum expres. D-urile sunt autostrăzi și pe astea două trebuie să plătești dacă ești cu autoutilitară, cum suntem noi. Și ne-am speriat, zic, bă, m-au băgat, zic, m-am pățit în Austria atunci, că m-au trecut un tunel de vreo 6 km și zic, bă, oare trebuie să-mi fac asigurare din aia, asigurare pe frasă, zic, vinietă de Austria pentru atâta? Că așa m-au băgat Google Maps, unde mi-e bifat și autostrăzi și drumuri cu taxă. Și eu făcut print screen, eu trimis la ChatGPT acolo și au zis, nu, zice, voi vă aflați pe drumul E371. O zis, trebuie să fii real pe R4, adică nu doar așa o conjuncție sau cum se numește aia de drumuri, pur și simplu un nod. Și pe acest drum se plătește, dar cei peste 3,5 tone. Da, camioane și Da, așa mai departe. tiruri. Da. Da, așa că suntem ok, mai avem 12 km până la punctul care l-am dat noi de campare pe ziua de azi și am ajuns și la vamă. Adică în Polonia. Uite ce fain e. Continuă încă 7 km. N-auzi, 7 km și am ajuns la locație. Bă, dar chiar frumos, ce bine arată tot. Îngrijit. Și că motorina ar fi mai ieftină un pic în Polonia, iar cu prietenul nostru am vorbit. Hai Că ar să fi- vedem. Ar fi 1,4, 1,5 în Slovacia, euro, și în Polonia ar fi 1,2, 1,3 până în 1,4, cam așa. Uitați că avem aici Peco pe dreapta și vedem dacă ne-o mințit cetul sau nu. Păi aici, fiind în polonez trecut, e aproape ca și în lei. Cred că e 1 la 1 cu leu. Uite, da, vezi? 6,2, 6,4. Deci motorina e 6,4 și într-adevăr la noi la Arad motorina e 7, ceva. Și e mai ieftin. Mâine îi facem primul la Gdansk, ce facem în total vreo 1200 de kilometri. Ce faină e atmosfera. Și virăm la dreapta. Ultima bucată de drum. Peste 500 de metri. Hai să Virează la vedem. dreapta. Dreapta și dreapta, cum ar veni. Hai să vedem ce e aici. Pe Park Fortnite apare că e free.
Da, e gratuit. Sperăm să nu fie ceva camping cu plată. Virează la dreapta, apoi virează ușor la dreapta. Uite ce arată așa. Arată camping. E bun, și atunci din... Virează ușor la dreapta. Dar să apoi fie aceeași destinația locație, va fi oare? pe partea stângă. Nu știu, lasă-mă să verific. Adică e 1,5 km mai în față pe drumul principal ăsta asfaltat. Pe hartă, noi când am bifat pe Google Maps, sunt aceeași siglă, sau cum să zic, același logo. Și acum s-a uitat pe Park for Night și de fapt e un pic mai în față. Aici era un camping în toată regula. Dar scopul nostru nu e să plătim campinguri, că de-aia am făcut Dubița independentă. Na, și undeva pe dreapta aici după curbă ar trebui să se vadă locația deja. Uite, intrăm în Stasiana. Nu așa pare din poze, parcă. Vezi, uite, este loc de cort acolo. Hai să vedem. Sigla, să vedem și aici ce e, că nu mai Da. poți să știi în ziua de azi. Să nu fie și aici ceva camping. Ce e aici așa full de mașini? Acolo se lucrează. Aici pare că e eveniment. Dar oamenii acolo, uite, cu corturi, cu ăsta. Hai să vedem ce scrie acolo. Putem intra și campa, acolo scrie niște reguli, să nu faci foc, să nu intri în pădure, da, aici e spațiu făcut ca să stai. Hai să vedem ce loc găsim. Acolo fac grătare, fi ceva eveniment, că e plin aici de mașini. E bun pentru o noapte. Aici lângă noi mai sunt niște tineri care se joacă volei. Și iată-ne aici după vreo 460 de km pe ziua de astăzi. Ajungem și la finalul ei. Prima zi din mare aventură spre Scandinavia sau spre Norvegia. Spre Nordkap. Așa se va numi. Aici avem ceva inscripții și însemne, iar încearcă Iasmina să le traducă. Locația chiar e faină. Numai ce au plecat de aici câteva mașini, le-au scos de pe iarbă. Noi am zis că nu vrem să părăsim locul ăsta pietruit. Cu toate că e frumos acolo, dar ne descurcăm și aici. Chestii din astea. Ce zice? Păstrați liniștea, vezi, să nu deteriorați chestii de pe aici, aveți grijă cu... Când îți montezi cortul, amintește-ți că nu ești singurul care folosește Păi da, locația. acest loc de campare. E foarte fain. Da, chiar foarte tare. Vedem ce mai ciugulim. Mă pun să copiez de pe astăzi. Nu a fost mare lucru de acest episod, dar E un început. exact, așa e la început. Până ajungem unde trebuie. Nu uitați! Like, comment, subscribe sau buy me a coffee sau susțineți-ne cum doriți voi. Spiritual. Exact, mulțumim! Hai că ne vedem pe dimineață. Uitați, Dubița. Haine, mă. Așa, dezordine. Da, mi-a scris cineva în coment că avem mizerie. Hai, arătați-mi mie mizeria. Unde vedeți aici mizerie? Cu ce, că folosesc cutii de carton? Aia e mizerie? Că nu am dulapuri? Că nu am mobilier? Deci, prieteni, tot e la locul lui. Fiecare chestie are un rol, are un scop. Și vreau să vă spun că zilnic aspir, așa că... Uite, acolo e aspiratorul Da. de la Ingo. Asta v-am arătat că l-am cumpărat de la Maki. Găsiți și pe Maki Shop online. Uite aici. Aceeași baterie se folosește și la chestia de bormașina de mână pe baterie și aspirator. Și puteți folosi codul de reducere LUCI5 dacă vreți orice de pe Maki Shop.
patul nostru frumos, trebuie să punem și asta în geam. Salteaua de 10 cm, 2 plapume. Ce vorbești? Tot arsenalul de baterii aici. 3 baterii de câte 100 de amperi bucata de la Wattcycle, Redodo, Litime și o stație de curent de la EcoFlow, modelul Delta 2. Și frigiderul de la Vevor de 40 de litri. Exact. Și la asta avem coduri de reducere. Cel mai bine să nu vă obosesc, să nu ziceți că vă nebunesc cu toate astea. Uitați-vă în descriere. Intrați unde scrie mai mult și verificați. Uitați aici câte chestii faine. Așa că v-aș ruga frumos să nu ne mai acuzați de chestii care nu sunt adevărate. Da, da. Vă mulțumim! Ne vedem mâine, dragilor, când traversăm toată Polonia ca să ajungem la Gdansk. Totuși, înainte să dispărem de pe micile ecrane, facem pâine prăjită la Primus. Avem tigaie din asta mică de clătite. La Primus. Avem ceva unt din asta fain cu sare de mare, de la Deluxe. De la Lidl. Pâine de Ungaria, cu semințe. Și bun o fi. Facem o pită de... N-ai văzut din alea. Bă, ce bune! I-am mai dat și un pic de ulei din ăsta cu usturoi. Așa, da. Foarte fain. Excelent. Deci untul ăla cu sare de mare face tot și un pic de usturoi. Fain.